Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Bă, vedeți, eu vreau să fac azi o supă de chimion, care este foarte bună pentru stomac. După atâtea mâncăruri grase, vă zic drept, e foarte bună. Dar vreau să fac crutoane de pâine. Am dat drumul la cuptor. Am pâine multă din asta rămasă, din asta Graham, soțului îi place, că dacă eu am făcut de anul nou, am făcut baghete, bineînțeles că asta nu s-a mai mâncat, dar eu am spus să cumpere, să avem în casă, că nu știi cine. Și am avut în congelator și bineînțeles că am scos-o, că n-am mai avut loc. Când ai multe, și am scos-o și acum am zic hai să fac niște crutoane de pâine. Dar fac mai multă, că chiar dacă rămâne, nu strică. Așa. Mai am, bineînțeles că și baghete mai am, dar alea fac eu ori pe deseară, o cină rapidă. E moale pâinea, numai că e mai veche, cum se spune, dar așa e moale. Uitați, miezul e moale, uitați. Așa. Pe frigul ăsta, care se prezice că la noapte va fi foarte frig, supa asta, cu ce a început lucrul de astăzi, m-am tot gândit, dar mi-a scris el că nu a ajuns la lucru, că nici nu erau drumurile înzăpăzite la 5. Dacă știți unde mi-am pus aici, că vreau să le dau un pic cu ulei de măsline. Opa. Să le stropesc așa. Oh. În țânțarul. O trăit. Așa. Să pun usturoi din asta pulvere peste, că merge perfect la supa asta de chimion. Așa. Și știți ce o să mai pun? O să pun un pic de chili. Mie îmi place foarte mult chili. Și mă ajută și la digestie. Deci îmi place ardei iute, știți? Sare nu punem. Puteți să puneți vegeta dacă doriți, dar altădată pun, altădată nu pun. E ok așa. Ok, cuptorul i-am dat drumul. Acum ne introducem la cuptor. Cu pâinea am terminat, ajunge atâta. Deci cum am spus că facem supă de chimion, nu fac multă. Așa, am o ceapă mică aici. Vreau să o curăț. Mi-am luat cuțitul ăsta mare, că taie bine, dar eu nu prea pot să lucru cu ăsta mare. În fine, vedem. Dacă nu pot, îl iau pe la mic. Am tot mâncat zilele astea și cartofi prăjiți, i-am spus că nici nu mai vreau să văd cartofii prăjiți. Lui plac foarte mult. O tăiem mărunt. E atât de simplă rețeta asta. Da, pe cât e de simplă, atât e de sănătoasă. Normal, în Ardeal se face mult din asta. Supă.
Mai bagă și cârnați, dar eu acum nu vreau. Vreau numai ouă bag în ea. Nu vreau cârnați. Să nu văd. Ieri am făcut, dacă ați urmărit videoclipul, să le faceți așa, să vedeți ce faine. Mai ales sosul ăla de brânză. Pe timpuri făceam multe sosuri din astea. Da, acum nu mai. Așa, haideți să punem aici puțin ulei. Eu pun ulei din ăsta, nu pun de măsline. Ulei normal, nu mult, dar puțin. Așa, dăm numai foc să vedem dacă... Da, era și culmea să te aprins tu de prima. Era și culmea să te aprins tu din prima. Punem ceapa aici, tăiată mărunt. Așa. Punem puțină sare ca să se călească. O să folosesc și puțină boia. Pâinea noastră deja miroase fain. Haideți că călesc ceapa și atunci vă arăt. Haideți să vă arăt. Pun așa o lingură de chimion. Lăsăm să înflorească, cum se spune, că așa se spune. Ca să înflorească. Mai ia latră. Puteți să-l strecurați, că eu când îl fac în Austria, îl fac strecurat. Altă dată îl las așa. Chimionul nu mai avem nevoie. Deocamdată. El. Pun făină. Cam 2 linguri, așa, de făină. O prăjim. Puțin. Puteam eu să pun mai mult ulei, dar nu vreau să iasă grasă. Pun puțină boia. Și în momentul ăsta punem apă. Ca să fiarbă. O să completăm cu apă. Da. Umblă cu motoarele, cu din alea, cum le spune, de merg pe zăpadă. Și acum e zăpadă mare și... Dar au fost azi noapte, că am auzit când au fost la curățat, la 1, am auzit tractorașul, încă nu dormeam și am auzit atât. Deci că am vopăt 4 căni de apă, cam 1,5 litru, 2. Așa. Nu puneți caldă, că știți că la făină îi trebuie apă rece. Pun un cup de legume ca să aibă cât de cât gust bun. Și lăsăm să fiarbă și după aia vă arăt. Se poate consuma și cu smântână, se poate consuma și simplă. Deci fără să puneți la urmă condimentări cu păpăr, cu de toate. Am vărsat pe aici
Ne uităm la crutoane să nu se ardă. Oricum, imediat îți gata. Lăsăm să fiarbă. Și revin. Na, haideți, dragile mele, că asta o fiert ciorba. Eu acum bag ouă, dar eu le sparg așa ca să le văd că eu am pățit-o odată, am spart și nu a fost bunul nou. Și așa mai bine le sparg așa. Uite. Mai scap și coajă. Bag 5 ouă. Așa, cam din astea de casă și bag 5 ouă. Acum lăsăm să fiarbă. Nu amestecăm, numai așa ca să nu se prindă, ca ele să rămână întregi. Lăsăm un pic să fiarbă. O să gustăm de sare. Sare mai trebuie un pic. Nu mult, dar mai trebuie. Mai trebuie și piper. Așa, ca să fie bine condimentată, dar are un gust fenomenal de chimion. Punem puțină verdeață, pătrunjel, arpagic, mărar, ce doriți puteți să puneți. Eu fac numai așa să nu mi se prindă de fund. De obicei ouăle nu prea se prind, da? Vedeți? Și lăsăm 2-3 minute și asta este ciorba noastră de chimion. Haideți să vedem crutoanele de pâine, cum s-au făcut. Uitați ce fain. Minunate. Le golesc eu într-un bol. Arde un pic, dar nu-i nimica. Mai ne uităm la ciorbă și o oprim. Că ele se mai fierb, o lăsăm puțin să stea așa, că ele se mai fierb. Bine că sunt ouă de casă, știți, dar se mai fierb. Și revin cu farfuria să vă arăt. Și haideți să vedeți rezultatul final. Uitați ce bine arată. Super, super, super fain, cu 2 ouă. Super delicios. Deci e o supă sănătoasă. O supă care e foarte bună pentru stomac. Noi vă mulțumim și vă dorim o zi minunată în continuare. Bye, bye!